Vă salut! Suntem înconjurați de sisteme. Telefonul din mâna mea e un sistem. Scaunul pe care stau este un sistem. Bicicleta e un sistem, autobuzul e sistem, pădurile din zona orașului, localităților sunt sistem, avionul este sistem, societatea este un sistem. Sunt foarte multe sisteme, de fapt. Viața noastră de zi cu zi este determinată și bunăstarea noastră sunt determinate de sistemele cu care operăm și în cadrul cărora existăm. În acest material aș dori să disting 3 niveluri de sofisticare a acestor sisteme din care, de fapt, cascadează capacitatea noastră de a înțelege și guverna sistemul. Și mesajul meu este că e bine să știm cele 3 niveluri și să nu le confundăm. Un tip de intervenție pe un anumit nivel de complexitate, sofisticare, dar aplicat pe un alt nivel de sofisticare, duce la ceea ce se zice foarte inspirat în popor, unde dai și unde crapă. Deseori lucrurile nu funcționează nu pentru că expertiza nu e bună, ci premisa despre sistemul în care facem intervenția este greșită. Primul nivel este atunci când vorbim de sisteme simple. O bicicletă, o trotinetă. Dacia 1300 se spunea despre asta că se poate repara cu, de fapt, un patent și o sârmă sau ceva de genul, știți? Se pot învăța ușor, se pot guverna ușor, se pot delimita ușor, știm de unde pornește bicicleta și unde se termină bicicleta. Trebuie o capacitate cognitivă decentă pentru a înțelege, eventual defecțiunile să fie reparate. Este important că în sistemele simple, inclusiv defecțiunile, riscul de defectare se poate estima. Mă duc în weekend la o tură cu bicicleta. Există o posibilitate să am o pană. Această posibilitate e în capul meu, dar pot asocia o probabilitate măcar intuitivă la acel eveniment și iau măsuri. Verific aia, știu ce rută mă duc, eventual în cazul în care ruta crește șansa unei pane, iau un cauciuc cu mine în plus în spate, o cameră sau ce o fi, și schimb pe loc. Putem estima, probabilistic chiar, comportamentele neașteptate, defecțiunile sistemului. Deci sistemul simplu. Sistemul complicat este mașina. Se poate delimita ușor. Un avion. Bine, au piese care funcționează deterministic, aș zice, liniar, conform planului. Dau o cheie la mașină, pornește. Din câteva intervenții guvernez toată mașina, de fapt. Dar necesită cunoaștere inginerească deja și expertiză ridicată pe care eu nu o pot avea, inclusiv să o repar. Dar se pot repara prin schimbarea elementelor defecte. Dacă urmăriți dezastre în aer, sunt foarte multe, din păcate, deznodământe tragice ale avioanelor, dar avioanele continuă să fie considerate sigure la nivel social. De ce? Pentru că după fiecare accident se evaluează tot printr-o anchetă puternică și se găsește elementul vulnerabil al aparatului, eventual se găsește eroarea umană și cauza erorii. Și toate acestea se corectează deja. Noile generații de avioane din aceeași tip deja au aceste corecții rapid, pentru că sistemele complicate se pot încă înțelege și guverna. Și fiecare accident este deja o oportunitate de a îmbunătăți sistemul și a evita următorul accident, cu alte cuvinte, de a reduce riscul accidentului. Risc e atunci când cunoaștem probabilitatea deznodământului și putem influența această probabilitate, reduce dacă e vorba de ceva tragic. Societatea are încredere în sistemele simple și complicate pentru că cunoaște riscul. Bine? Circulăm cu autobuze, cu mașina, cu toate că în județul Cluj nu trec 10 zile, 2 săptămâni fără un accident. Bine, sistemele complexe însă, deci simplu, complicat, complex. Exemple. Orașul.
o pădure, un eleșteu, sistemul climatic, sistemul om-urs, toate sunt sisteme complexe. Sunt foarte greu de delimitat. Unde e limita orașului? Ok, cadastral, administrativ, intravilan, extravilan, o linie. Dar ecologic se poate trasa o altă linie. O infrastructură lineară, o autostradă, nu are limitele doar acolo unde e fizic limitat. Ecologic poate să aibă limite, acel road effect zone, deci efectul drumului, care poate să meargă documentat până la 3 km, 4 km distanță, schimbă lumea în jurul ei, o autostradă. Ce vreau să spun este că e greu de delimitat un sistem complex. Marginea pădurii nu este doar marginea pe care o vedem, cu toate că administrativ acolo e marginea pădurii. Dar dacă considerăm și banca de semințe de pe pajiștea din jur, care poate să meargă până la sute de metri distanță, putem considera că pădurea e deja acolo, sub forma semințelor. Carpenul, de exemplu, prin vânt ajunge acolo. Ajunge să se sisteze managementul, utilizarea pajiștii și pădurea apare peste tot, nu neapărat ca extinderea marginii de pădure. Sistemele complexe, deci, se pot delimita mai dificil. Sistemele complexe mai au o trăsătură foarte interesantă, de fapt un cumul de trăsături, care survine din elementele sistemului care se pot comporta diferit în sisteme diferite. Aceeași specie în pădurea de fac din Carpați sau pădurea de fac din Germania se poate comporta diferit. Retroacțiunile, deci interacția dintre specii A, B, C și C-ul înapoi pe A și pe unde crapă toate acestea, pot să stabilizeze sistemul într-o stare, dar dacă se schimbă retroacțiunile, sistemul capătă o altă identitate. Lacul Sfânta Ana, popular cunoscută, până acum 10 ani era clar, curată, astăzi e verde. De ce? S-a introdus caras, care a devenit masiv peștele, care a schimbat regulile, dinamica în lac, a consumat acele organisme care consumau algele sau hrana algelor, prin faptul că a eliminat multă biomasă, nutrienți, a dus la explozia algelor. Asta a pornit alte interacții și retroacții care stabilizează sistemul în acel stadiu eutrof în care este. Și este un concept care se numește histereza, nu mai e cale înapoi, înspre stadiul curat ce a fost. În sistemele complexe nu se mai reîntoarce sau cu costuri foarte mari se poate reîntoarce un stadiu precedent din moment ce s-a stabilit un anumit regim sau o anumită identitate. În timp ce la sistemele simple și complexe schimbăm piesele defecte și sistemul funcționează cum a fost planificat. În sistemele simple și complicate schimbăm piesele și sistemul funcționează, în sistemul complex nu. Eliminarea carașilor nu va duce la apa curată, pentru că inerția pornită în urma retroacțiunilor noi nu se poate opri prin eliminarea cauzei principale a acelor inerții. Dacă ne apucăm să plantăm peste tot pădure, pe tot globul, nu o să ne curețe dioxidul de carbon din atmosferă. Trebuie să lucrăm la mai multe, simultan la mai multe aspecte, pe lângă biodiversitate, tehnologii noi, reducerea emisiilor, echitate, acces oameni la resurse, etc., etc. Doar o intervenție tehnică nu ajută la redresarea schimbărilor din sistemele complexe sau la menținerea sistemului complex în stadiul dorit pentru noi, benefic pentru noi. Readucerea cotelor de vânătoare nu o să reducă acel echilibru vechi, vizionat sau aspirat, pe care cei care spun că trebuie să restabilim un echilibru vechi aspiră să o aibă. Nici măcar nu știm ce e acel echilibru și nici nu știm dacă acel echilibru ne mai trebuie sau nu. Sunt multe chestiuni interesante cu sistemele complexe. E foarte interesant și faptul și modul în care atunci când sistemul nu se comportă cum dorim, necunoscutul din sistem se pot înțelege. În sistemele simple și complicate, necunoscutele
Adică acele stadii ale sistemelor în care poate fi sistemul, se pot estima probabilistic și apare ca risc și deci controlat. În sistemele complexe nu putem. În cel mai bun caz, putem să estimăm ce posibile stări pot exista pentru acel sistem, dar nu putem asocia probabilități pentru acele stări. De aceea, scenariile participative și mobilizarea expertizei multiple și a valorilor sociale și așa mai departe sunt așa de importante în guvernarea sistemelor complexe. În sistemele supercomplexe cu multă incertitudine apare așa numită incertitudine adâncă, deep uncertainty, când există elemente cheie din sistem pe care nici nu le cunoaștem. Nici măcar aia nu știm ce nu știm. Sistemul climatic e așa. Foarte multe surprize, elemente, comportamente, manifestări ale sistemelor care n-au fost așteptate. De exemplu, eșuarea barajelor peste tot în lume, cu toate că au fost construite cu o inginerie robustă, inclusiv cu riscuri, astăzi eșuează. De ce? Pentru că lucrurile sunt bulversate. Foarte multe elemente din sistemul planetar care au fost ignorate sau au fost considerate stabile, se schimbă dramatic și asta se cascadează în multe alte schimbări. Sper că v-am ajutat să înțelegeți că intervențiile tehnice în sisteme complexe, inclusiv tehnocratice în sisteme sociale, nu sunt mereu soluția. Putem avea cea mai bună biologie și ecologie, tot nu garantează asta protejarea speciilor rare în peisaje modulate utilizate de oameni. Pentru că sistemul e complex și trebuie intervenit în mai multe aspecte și considerat multe aspecte etice, de echitate, morale și așa mai departe, care sunt peste expertiza tehnică a ecologiei, să zic așa. Deci nu putem aborda sistemele complexe cu aceeași gândire liniară cu care abordăm sistemele simple și complicate. Mulțumesc!